Hei, eu sunt Ruxandra și cum ați văzut și în descrierea acestui videoclip, am făcut un an de YouTube și vreau să vă mulțumesc tare mult că sunteți alături și că sunteți o comunitate tare faină. Voiam să vă spun că acest videoclip este dedicat evoluției mele și să vă arăt toate cele 17 tutoriale în doar 10 minute. Să vă arăt cum mi-am realizat acest minunat look dedicat toamnei. Haideți să trecem la treabă. La mulți ani, România! Follow me. Bună, bine ați venit sau bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să fac un desen special de Valentine's Day, dar să stați cu ochii pe mine pentru că am să fac un desen special și de Dragobete. Nu uitați să-mi dați subscribe, un like dacă v-a plăcut acest videoclip și vă las aici și contul meu de Instagram. Haideți să trecem la treabă! Nu știu dacă zic ceva, dar atunci când vorbesc în fața voastră, în fața camerei, am emoții și nu înțeleg de ce, că practic sunt doar eu cu telefonul meu care mă filmez, dar cu timpul cred că să mă obișnuiesc. Nu cred, trebuie. Nu uitați să dați un subscribe și un like dacă vă plăcut acest video. Până data viitoare, v-am pupat! Ioi, chiar că arată foarte ciudat cu sprâncenele astea. Uite că a ieșit și ardeleanca din mine. Da, să nu vă speriați. Este sânge fals. Aici unde mi s-a crăpat inima. Ce complicat e. Ați revenit pe canalul meu de YouTube. Am să-mi conturez puțin și buzele ca să am efectul acela de buze puțin mai mari. Ce credeți? Mi-a aplicat oglinda și... Până data viitoare v-am pupat! Bine ați venit sau bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am să vă arăt cum să vă realizați unul dintre filtrele mele preferate de pe Instagram. Am dat un tutorial pe canalul meu de YouTube cu mici trucuri.
O secundă să-mi caut pensulele și revin. Îmi fac și niște. Acesta este filtrul meu real. Sper să vă placă și vouă. Mi-e place foarte, foarte mult. Foarte mult. Până data viitoare v-am pupat! Da, astăzi este ziua mea. La anul să fac tot 25 de ani. Sună chiar foarte, foarte, foarte bine. Până data viitoare, v-am pupat! Sau, bine v-am regăsit! Ups! Astăzi m-am gândit să încep o nouă serie de machiaje dedicate zodilor. Așa că... Până data viitoare, v-am pupat! Bine ați venit sau bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Val de comentarii, să vă și arăt aici câteva dintre ele. Am uitat că e cu negru. Vreau să... Aveți linkuri în descriere către Instagram, Facebook-ul și TikTok-ul meu. Până data viitoare, v-am pupat! Bine ați revenit la un nou episod dedicat zodilor. Pe centru, pozele mai pline, doar din machiaj. Să intrați să-l vedeți, este vorba despre acest videoclip. Vorba bine, perle. Eu am fost Ruxandra și până data viitoare v-am pupat! Bine ați revenit la un nou episod dedicat zodilor. Să vedem dacă... Evident că n-am avut grijă și mi s-a lipit capacul. Am să-mi iau patent portocaliu. Nu uitați că în descrierea acestui videoclip aveți linkuri către Instagram, Facebook-ul și TikTok-ul meu. Poate voi mai așa să le accesați de acolo. Eu am fost Ruxandra și până data viitoare v-am pupat! Înainte de a începe machiajul, vreau să vă mulțumesc că suntem într-un număr atât de mare pe canalul meu de YouTube și nu uitați să-mi scrieți pe Instagramul meu, Andra Udar, ce zodie sunteți. Vin și-l difuzez mai bine cu acest burețel umed. Îmi fac linia de tuș, trebuie să-mi schimb. La linia de tuș trebuie să-mi schimb mâna. Iar acum să vă arăt rezultatul final. Eu am fost Ruxandra și până data viitoare v-am pupat! Hei, eu sunt Ruxandra și acest videoclip este dedicat zodiei Balanță, așa că stați cu mine până la final să vedeți rezultatul și haideți să trecem la treabă! Deci urați-mi baftă la demachiere. Deci vreau să vă arăt ce husă mi-a venit. Focaliz. Dar ce neagră sunt eu. O ador. Am speriat de ciudat când vorbesc așa machiată, parcă nu mai sunt eu. Eu am fost Ruxandra și până data viitoare v-am pupat! Hei, eu sunt Ruxandra și bine ați revenit la un nou episod cu mine! Să vă arăt rezultatul final, așa că... În descrierea acestui videoclip aveți linkuri către Instagram, Facebook-ul și TikTok-ul meu. Poate vreți să mă urmăriți și acolo. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un share, nu uitați să-mi dați subscribe. Eu am fost Ruxandra și până data viitoare v-am pupat. Stai, nu uitați să scrieți secțiunea de comentarii care este videoclipul tău preferat din cele 17 tutoriale și până data viitoare v-am pupat!